Stimați telespectatori, urmăriți știrile. Mă numesc Cristina Iovanovici. De astăzi se poate cumpăra concursul pentru înscrierea elevilor în școlile medii. Concursul oferă informații despre numărul de elevi care se pot înscrie în clasa 1 în școlile medii din Serbia, în dependențe de școală și profil. Prețul unui concurs este 250 de dinari. Începând cu săptămâna viitoare, se va putea cumpăra și informatorul pentru înscrierea în școlile medii, în care se dau explicații detaliate privind obținerea și modul de calculare a punctelor, precum și o prezentare tabelară a numărului maxim și minim de puncte pentru diferite școli și profiluri educaționale care au fost necesare pentru înscriere în anii precedenți. Acele puncte se referă la prima etapă de înscriere și au fost prezentate pentru ca elevii care urmează să se înscrie să știe câte puncte au fost necesare în anii precedenți pentru înscrierea la o anumită școală sau profil. Prețul informatorului va fi la fel ca și anul trecut, și anume 220 de dinari. Aceste două publicații se pot cumpăra în librăriile Prosvetni Pregled la Belgrad și Novi Sad, precum și în librăriile Institutului de Manuale și în alte librării, dar se pot comanda și direct de la Prosvetni Pregled. Pe data de 20 mai la ora 12, elevii din clasele finale ale școlilor medii din Vârșeț participă la evenimentul Parada de Absolvire, adică dansează cadril pentru recordul mondial Guinness. Absolvenții tuturor celor 4 școli medii din Vârșeț, și anume elevii de la Liceul Borislav Petrov Brața, Școala Medie de Chimie și Medicină, Școala de Agricultură și Centrul Școlar Nikola Tesla, vor dansa pe Piața Victoriei în același timp ca și colegii lor din întreaga țară și din Europa. Scopul acestui eveniment este ca tinerii să se asocieze pentru ca să înregistreze recordul Guinness pentru dans sincronizat, dansând cadrilul pe muzica operetelui Strauss Liliacul, promovând bucuria și socializarea. Sponsorul paradei de absolvire este municipiul Vârșeț. Pentru această ocazie a fost asigurat echipamentul necesar celor 450 de elevi participanți la paradă, și anume umbrele, tricouri și fluiere, precum și suport tehnic datorită angajamentului Centrului Millennium. În spiritul anului dedicat celui mai semnificativ vârșețean, în anul când se marchează 160 de ani de la nașterea și 110 de ani de la moartea lui Jovan Steria Popovici, Asociația Felix Milecher și Biblioteca Municipală Vârșeț pregătesc un program variat pentru Noaptea Muzeelor în 21 mai. La această manifestare tradițională, în cooperare cu Biblioteca Municipală și cu sprijinul lui Milan Filipovici și Vesna Stankov de la Muzeul Municipal, anul acesta va fi prezentat un program alcătuit din 3 părți: proiecție de fotografii, expoziția în sala de lectură inspirată de Vârșețul din perioada lui Steria și seara dedicată arhitecturii sub genericul Vârșețul cândva și azi, care a fost anul trecut organizată chiar la Biblioteca Municipală. Evenimentul va fi însoțit și de muzică. Orchestra jazz, numit Jazz Therapy, va completa caracterul multimedial al evenimentului. În acest fel vom încerca să facem ca Noaptea Muzeelor să fie o imagine vie a patrimoniului cultural bogat și să demonstreze un puternic impuls pentru viața civică la Vârșeț, un oraș care a dat nașterea unuia dintre primii animatori și miniștri al statului modern sârb. Echipele Unității Zelenilo zilnic se ocupă de amenajarea spațiilor verzi. Ceva mai mult despre activitățile curente ne-a spus Dragana Hrabar, colaborator de specialitate în Unitatea Zelenilo. Radna jedinica Zelenilo je uveliko počela sadnju. Unitatea Zelenilo de destul timp plantează florile. Le plantăm pe spațiile publice în centrul orașului, în fața primăriei, în parcul rusesc și târgul municipal. În următoarele zile vom continua, dacă ne permite timpul, cu aceste activități în centrul orașului. Pe lângă aceasta tăiem iarba. Astăzi a fost tăiată iarba pe drumul spre Gudurița și pe lângă drumurile înconjurătoare, dar ieri am tăiat iarba în străzile Jarca Zrenjanina, Miloša Obilića și Piața Constantina Spajića. Florile care înfrumusețează orașul nostru în această primăvară sunt flori anuale care sunt plantate în spațiile deschise, și anume petunii, begonii, impatiens, vinca, taghetes și așa mai departe. Aproximativ 35.000 de bucăți vor fi plantate. De asemenea, pe iluminarea stradală am pus petunia hibrida pendula, care este o noutate în acest an. O altă noutate este că vom face sculpturi din flori care vor fi puse în oraș până la sfârșitul lunii. Nadam se planiramo da postavimo cvetne skulpture koje smo također napravili kao nešto novo za ovu sezonu. De la 12 și până la 14 mai 2016, la ediția 14-lea a Târgului Internațional de Turism List, organizat la Lukavac, a fost prezentată oferta turistică generală a regiunii Voivodina.
La standul comun al Organizației de Turism din Voivodina s-au prezentat următoarele municipii și comune: Vârșeț, Novi Sad, Apatin, Jabal și Bačka Palanca. La târg au participat 130 de expozanți din 10 țări. La ceremonia proprie a deschiderii oficiale au fost prezenți numeroși invitați, ambasadorii Franței, Croației, Maleziei, precum și reprezentanții ai ambasadelor din Republica Cehă și Turcia, apoi delegația ungară în frunte cu orașul Harkani, ministrul mediului și turismului al Federației Bosnia și Herțegovina Edita Đapo, precum și alți reprezentanți ai Ministerului și Guvernului din Federația Bosnia și Herțegovina. În decursul celor 3 zile ale târgului, interesul pentru oferta Voivodinei a fost mare. Vizitatorii târgului au putut să se bucure de o serie de degustări și promoții la standurile expozanților. Partenerul din acest an al târgului a fost orașul croat Župania. Au fost organizate și alte evenimente ocazionale, cum ar fi promovarea bucătăriei specifice bosniac-herțegovinene. La această ediție a târgului de turism au fost acordate numeroase premii pentru promovarea turismului în regiune. Clubul Vârșețean de mini-fotbal Forum a terminat acest sezon pe locul 2 în divizia secundă de mini-fotbal a Serbiei. Rezultatul final al acestui club a fost 14 victorii, 3 înfrângeri și un rezultat egal cu aproape 90 de goluri. Real, o singură echipă este mai bună decât jucătorii din Vârșeț și anume KMF Leteci Holangiani din Vârpas. Le felicităm revenirea în divizia primă. Performanța din acest an a fost marcată de întânărirea echipei și sosirea strategului Nenad Varagian. De asemenea, câteva jucători cu experiență, cum ar fi Denis Inaietović, au portat cu bucurie tricoul clubului din Vârșeț. Până la sfârșitul zilei ne așteaptă vreme cu cer parțial acoperit de nori și intervale mai lungi însorite, dar e posibil să fie și ploaie în orele serii. Valorile termice vor fi cuprinse între 15 și 22 de grade Celsius. Vântul schimbător suflă cu viteză de până la 3 metri pe secundă. Pentru mâine, meteorologii prevăd vreme schimbătoare, în orele dimineții va fi vreme însorită, iar în orele după amiezii cer acoperit de nori și ploaie. Temperatura minimă în orele dimineții va fi de 17 grade, iar cea maximă în cursul zilei va ajunge până la 20 de grade Celsius. Vântul schimbător va sufla cu viteză de până la 3 metri pe secundă. Stimați telespectatori, ați urmărit știrile. Vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de noi.